Sudul arhipelagului filipinez a fost lovit de două cutremure puternice în succesiune rapidă. Primul, de 7,5 grade pe scara Richter, a generat panică în rândul populației, care s-a refugiat pe străzi. Insula Mindanao din Filipine a fost lovită de două cutremure în succesiune rapidă. Primul a avut 7,6 grade și s-a produs la o adâncime de 32 de kilometri. Al doilea seism a avut o magnitudine de 6,4 grade pe scara Richter și a fost urmat de cel puțin alte 13 replici, cu magnitudini situate între 5,2 și 6,9 grade pe scara Richter. Toate cutremurele au avut loc în Oceanul Pacific, în apropierea țărmului filipinez. Panicați, oamenii au ieșit pe stradă. La scurt timp de la producerea seismului, autoritățile filipineze au emis o alertă de tsunami. În plus, unele zone de coastă au fost evacuate. O alertă de tsunami a fost emisă și în Japonia, întrucât erau așteptate valuri de cel puțin un metru. Potrivit primelor informații, n-au existat victime, sudul arhipelagului filipinez fiind preponderent rural și mai puțin populat. Statul Filipine se află pe așa numitul inel de foc al Pacificului, o zonă afectată frecvent de cutremure și erupții vulcanice.